să văd. 15 consilieri locali și 15 de 10 asentează nemotivată voluntarul Viorel. Fiind prezentă majoritatea, ședința este legal constituită și își poate începe lucrările. Domnul primar, vă rog să prezentați ordinea de zi propusă. Pe ordinea de zi astăzi, ultima ședință din acest consiliu, avem trei proiecte de hotărâri și contul de vers. Cred că ultima, sperăm să nu mai fie o urgență până la duminică să mai avem și încă o ședință de îndată. Cred că nu este caz. Trei proiecte de hotărâri și contul de vers. Cine este pentru ordinea de zi? Când mai întâlnit? Pentru procesul verbal de 31-8-a, cine este pentru? Domnul Gabor a lipsit. Primul punct de ordine de zi vizează alegerea președintelui de ședință, având în vedere că domnul Octan Guleaș a încheiat mandatul. Propunerea este doar pentru luna septembrie, având în vedere că luna următoare se va valida cu consiliul local. Ca atare, vă rog să faceți propunere pentru președinte de ședință.
Normal, trebuie să vă mulțumesc pentru această încredere pe ultima sută de metri. Sper să fie și ultima ședință la care mai particip, dar nu să fie niciodată. Pe ordinea de zi avem astăzi trei proiecte. Unul s-a consumat și mai rămân două în dezbaterea Consiliului Local. Proiectul numărul 62, proiect de hotărâre numărul 62 din 7 septembrie în anul curent, privind alegerea status. Om bătrân și are emoții. Proiect numărul 63 din 14 septembrie privind înscrierea suprafețelor măsurare a unor imobile aflate în inventarul domeniului public al Comunei Călării Județul Bacău. Pentru început, îl rugăm pe domnul primar să expliciteze de ce a ajuns acest proiect în Consiliul Local. Facem tablările pe drumurile, o parte din drumurile de la primăriei, că se sunt trecute în domeniul public. Nu cred că ar avea cineva ceva împotrivă, dar nu știu, m-a spus, dar aveți întrebări. Da, deci după această sumară explicație, și punem la vot dacă sunteți de acord, ca să crească averea primăriei. Este suprafețe care de bănuiesc că au fost acum în afara perimetrului comunei. Ideea este că sunt inițiate pe aceste categorii de drumuri și proiecte care nu se pot nu le putem înainta dacă nu avem aceste tablouri și aceste treceri în domeniul public. Deci, cine este pentru proiectul numărul 63 al ședinței de astăzi? Unanimitate. Suntem 14, da? Împotrivă, deci, este cineva și abținem. Deci, trebuie să avem pe acela primul. Ați judecat. Da. Proiectul numărul 64 privind modificări la bugetul local. Aprobarea ridicării bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Căiuți pe anul 2020. De asemenea, rugăm pe domnul primar să aducă explicațiile necesare pentru acest proiect. Ținând cont de alegeri și de cetarea mandatelor a Consiliului Locale, municipale, orășănești și comunale, guvernul a binevoit să ne repartizeze niște bani pe care urma să îi ducem la diverse capitole și diverse lucrări. În urma analizei am ajuns la constatat că suntem pe lista de sinteză la CNI cu mai multe investiții și acești bani i-am dus exact pe aceste lucrări, plus un calculator care îl face doamna contabil șef, a căzut acolo, și este să se duce la drumuri prin asfaltare și la toate lucrurile care sunt principii să se desca stâng, dar comuna că eu să meargă mai înainte, să nu se blocheze aici la Consiliul ăsta. Deci, viitorul Consiliu
ridicarea condiției, vor avea bani asigurați pentru SF-ul și tot ce trebuie pentru asfaltare. Să e vorba de 250.000 de lei. Inițial, a fost o alarmă mai falsă și aveam, eram prins mult mai mult. Dar, da, dar din păcate, am primit un telefon să domnul primar, te rog frumos, rectific adresa aia, că nu suma asta. Nu e 250.000, mult mai puțin, chiar un sfert. Și alte înrățișuri ce mai avem pe aici, cheltuie la poliția locală, celălalt învățământ și celălalt capitol. Întrebări, da. Da. Dacă dintre dumneavoastră, domnilor consilieri, aveți depuse întrebări pe, această, pe acest proiect de hotărâre. Domnul Matei Ioan, vă rog. Vreau să remarc faptul că la articolul 2 din acest proiect am văzut că s-a alocat 250.000 lei, din care s-a defalcat 175.000 lei la litere A, B și C, numai pentru satele peste apă. E un lucru bun, din punctul meu de vedere. Am fost și în campanie, am văzut că acolo chiar trebuie să-i dăm necesitate alocarea de bani pentru asfaltare, pentru modernizarea drumului. Și pentru acest lucru, nu am putut să felicit executivul că s-a gândit să aloce o sumă mai mare și pentru partea peste drum, totuși. Mulțumesc! Dar vă mulțumesc! Domnul Alexandru! V-ați manifestat, nu? Nu? Nu. Mai este cineva care dorește să discute pe acest subiect? Supunem la vot. Cine este pentru ca acest proiect să fie aprobat? 1, 2, 3. Toate doamne. Cine este împotrivă? Nici unul. Abținere. 14 voturi pentru. Mulțumesc frumos. Trecem la ultimul subiect al ordinii de zi. Discuții diverse. Supunem la vot. Suntem de acord ca domnul Urcheanu să trece din... Nu se mai votează. Vă rog, cine se mai înscrie la... Deci am aprobat discuții libere de acum. Libere, la liber, da. Ca în Agora Ateneană. Dar deci, cine se înscrie la liber? Domnul Alexandru. Asta să ne faceți revista și mai aveți un discuții și care vă spuneți. Poteți? Nu, pe care ați scris primul. Mai e cineva? Exact. Aveți domnul Mărcut. Altcineva? Aveți cuvântul, domnul Alexandru. Mulțumesc. Domnul primar, vreau să vă întreb o problemă constatată în teren, zilele trecute. Am înțeles că o doamnă s-a prezentat săptămâna trecută la primărie, solicitând un act pentru a-și înscrie copilul la școală. E undeva de din zona Prada. Are situația familiară mai precară. Și nu i-a fost rezolvată problema solicitată, deoarece i s-a spus. Bineînțeles că a fost plimbat de la diferite birouri din primărie. Și pentru simplu fapt că nu și-a plătit impozitul, nu i s-a eliberat acea revenință pentru a-și înscrie copilul la școală. Vă întreb, este corect să se întâmple acest lucru? Adică să depinzi, să-ți scoți o hârtie de la primărie și să nu ți-o rezolvi din cauza că nu ți-ai atins impozitul?
Mă gândesc că sunt alte posibilități de a-ți rezolva problema sau de a-ți recupera impozitul și după aceea să-i rezolve problema. Ajută-mă, mă gândesc, tu-ți doamnă pentru constatarea de aceea. Mi-a fost pus întrebarea și eu doamneam să mă interesez, să știam dacă... Domnul Alexandru. Nu e ultima deveniță pentru a scrie la copii la școală. Ce fel de deveniță cer? Eu n-am întâlnit cu așa ceva. Doamna are o problemă în sensă, că soțul este operat de nu știu ce, că n-am intrat în amănunte, deci nu are pensie, nu are niciun ajutor. Deci cum ați înțeles? Da. Primăria nu emite deveniță de înscriere la școală. Nu, avea nevoie de o deveniță de la primărie pentru a-și înscrie copilul la școală, în ideea că sunt probabil în evidențele noastre. Domnul Alexandru, mă repet, primăria nu emite deveniță de a înscrie copiii la școală. Nu 560 ceva de copii, nu e deveniță de la noi ca să înscrie la școală. Probabil, doamna a întâmplat un problem la școală și avea o nevoie de revedere de la primărie. Nu știu dacă e ok sau nu e ok. Recom, dar e bine sau altceva. Dar să vă spun, dacă... La fiscal și-a devenit să cu stare materială, cu registratul până altceva. Nu știu, am să vă spun. Probabil a venit și a cerut... Bă, gândesc, bănuiesc, pentru altceva. Dumnezeu e așa, s-a exprimat, dumnezeu a fost la primărie, am să vă dau un numele la mine acum, dar vă dau un numele doamne respectiv. Păi nu! Cu obiectul să știi, tu... Ca să dispară toate discuțiile, aflam numele, chemam fetele de la social, vă spunea care este situația. Dar așa, dar a devenit pentru înscriere la școală, nu se emite decât de primărie. Am înțeles. Pentru social, doamna secretar, am să vin cu numele, vreau să vă spun despre ce vorbim. Bine, bine. Dar vreau să mă întreb în legătură cu acest impozit. Dacă omul nu-și poate rezolva, dacă, de exemplu, să-și ia o adeverință pentru poliție, să-și facă un domiciliu, și dacă are neplătit impozitul, nu-i se poate elibera, că am auzit voci din astea așa. Domnul Alexandru, nu mi-a dat, nu mi-a plătit impozitul. Este cu dumneavoastră, credeți, asta e mat? Da. Credeți că toți cei care ia adeverințe de la primărie au impozitul la zi? Nu au. Sunt mulți. Păi și atunci, dar la ce mă întrebați? Toți cei care au datorii și așa de bine. Înțeleagă că nu poate să duc cu cazul concret. Dumneavoastră, sunteți dus într-o... Da, așa se întâmplă când vedeți din afară lucrurile. Eu gândesc ce v-a spus doamna. Dacă dați nu mișare, putem să aflăm. Gândesc că doamna a avut ajutor social și dintre anumite condiții nu sunt cadrează. E altceva, dar nu amestecăm adeverința de la școală cu înființarea unui dosar de ajutor social. Sau certificat fiscal. Eu n-am fost pentru social. Cum? Pentru social. Pentru ajutor social. E total diferit și altceva. Iar la ajutor social avem o grămadă de cazuri. Avem o... Bine, am înțeles și de... Un kit. Dar am înțeles. Dacă are 2000 de metri de teren intravilan, dacă are să gospodărește singur, asta fetele astea chiar vă poate cu toate condițiile. Și nu se poate... Da. Dar n-ar trebui să poate. Să știți că... Să știți că primăria nu se opune ca și copiii să nu se ducă la școală. Ca copiii cu venituri minime să nu se ducă la școală. Păi așa m-ați întrebat. De cine ați dat adeveniță că se ducă la școală? Nu mi s-a rezolvat problema. Nu e un motiv că nu are impozitul plătit. Și de asta... De-aia nu dă copiii la școală. E probabil de impozitul, doamne. Ea a fost condiționată, probabil, de școală, s-a ducat de adeveniță, nu știu. Dar spune exact după ce se concretă a fost. Da. Ca să nu mai lungim nu plătești în poți, plătești în cap. Sănătate așa, nu poți. După acest dialog, sunteți mulțumit? Mai e cineva care dorește să... Suntem pregătiți. Domnul Marcus, bineînțeles. Da. Am întrebat și n-am explicat. De ce noi, ceilalți care
candidați, facem campanie electorală cu mașini particulare pe consum, pe buzunar și dumneavoastră, domnul primar, faceți campanie electorală cu mașini comune. Dar nu găsesc răspuns la întrebare. Eu nu fac campanie de mașini comune. Ba da. Cu cale. Da, vezi poze? Da, ține exemplu. Da. Da, cu dubița aia gri. Dubița aia gri? Dar vedeți că suntem... Înseamnă că... Suntem dus într-o... Da, da, scuba, da, mulțumesc. Într-o zonă în care... Da, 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 da. E eroare. Da, eroare, da. Mulțumesc. Eu campania fac pe zonă, mă spus, dacă ați văzut cumva. Da, da. Numai la pas. La transportul din mașină. Păi, transportul cu mașină. Mașina a primărit, eu primar. De ce nu ne-am luat, doar că ce nu te-am dat băiat de ziua? Da, și avem ședințe de consiliu, ședințe de campanie. Nu-i contează, îți gândea să facă, nu știu, să am făcut bine. Are cunoscutul, era el. Da. Nu, era mal. Alte întrebări, da. Atât. A, da, da, vreau. Da. E ok. Mai este cineva care dorește să discute? Mulțumesc frumos pentru participare. Masă și la asta. Ședința se încheie. E ultima ședință acestei... Hai după aia vezi, da. ...mezurată celor 4 ani. Succes, duminică, la toți candidații și la primar și la consilier. După, o să ne mai reîntâlnim o parte din noi, dar înainte de a pleca din acest consiliu, domnule primar și viitorilor primari sau viitorului primar, aș avea o rugăminte. Ca primul proiect pe care îl veți înaintea consiliului următor să fie demararea lucrărilor pentru o casă de cultură sau un cămin cultural destul de spațios, destul de generos, pentru ca viitoarele campanii electorale să nu se mai facă cu miroaga pe la ușile oamenilor. Faceți convocări pe sate, în fața alegătorilor, sub formă de plebiscit, cu da sau nu, la proiectele pe care vreți să le arătați, să le puneți în fața alegătorilor. Asta ar fi unul. Și a doua, cei mai buni se câștigă. A doua, succes. Da. Pentru doamna Mărcuță, da, după doamna Mărcuță, așa cum după ședințele să spun de ce poți, poți să pozez. Și nu pleacă în campanie. Știți. Mai e cineva care vrea să... Vreau să spun și eu, dacă vă rog, primul proiect, mi-ați dat atenție, așa să fie gaze,